încă 5 minute, te rog. Da, despre această, despre somn, haideți, doamnelor, vă rog eu frumos, gata. Gata, am început. Păi asta și făceam, începeam. Da, da. Ok. Mă, dar nu mai vorbiți așa de toată lumea. Da. Bună dimineața, Diana Artene, bine ai revenit alături de noi. Bună dimineața, bună dimineața, bună dimineața. Au trecut două săptămâni, la prima cred că ne-am prins. Încercam trecut... și eu să mimez un cocoș. Acum că zici, parcă da. Îl văd, ai, îl văd, uite, închid ochii și... da. E, o, e din ăla. Categoria cocoșul doarme, cocoș. Găinușa face și el ce poate. Vorbim despre nutriție, cum facem o dată la două săptămâni, dar nu din toate punctele de vedere, ci alegem câte o direcție. Am căzut de acord că de data asta vorbim despre sfântul somn. Da, despre impactul metabolic al somnului de cacao. Da, adică atunci când dormim prost, dar noi credem că am dormit sau ne spunem, cum am auzit de chiar de foarte curând, vai, stă în urmă cu somnul, de bea aștept să prind săptămâna aia de concediu când să-l recuperez. Încă o dată, că mi s-a explicat și mie, nu se recuperează nimic. Orele nedormite rămâne dormite, nu le-ai zice nici pierdute, că atunci când dormi, dormi pe când, dacă ești treaz, vezi, afli, trăiești. Deci ai câștigat niște ore de viață. Doar că dacă ești nedormit, s-ar putea să vezi mai în ceață. Da. Dar poate vezi mai bine înăuntru. Filozofia filozofiilor. Iartă-mă, deci, acum alta n-am. Acum e și mars dimineață, era de ce mult, vrei? De mult Fort Boyard cu filozofia zilei de azi, de la un moșuleț. Da, bătrânelul ăla a apărut și în varianta românească. Da? Da, l-au adus și în varianta românească. Foarte tare. Vorbim deci, despre somn, așa, hai da. Hai să facem o definiție foarte clară de lucru, da? Somnul este perioada din organism, din zi în care în organismul uman se face curat. Mhm. Deci, în funcție de nevoile fiecăruia, putem să ne uităm și în propria locuință, putem să ne uităm, da, deci fiecare câte importantă este chestia asta cu curățenia, la fel putem să spunem că oglindește și partea de somn. De ce vreau să vorbesc despre, de ce am ținut să vorbim despre sport, pe lângă faptul că atunci când somnul are o calitate proastă sau este... insuficient, dar nu e vorba doar despre insuficient, sunt amândouă. Asta influențează pe de-o parte sănătatea și crește riscul de tot felul de boli. De exemplu, insomnia crește riscul de boli cardiovasculare, de obezitate, de diabet și hipersomnia, pentru că sunt oameni care cred că nu putem să dormim prea mult, ba da, există și acest concept de hipersomnie care este o dereglare foarte, foarte profundă pe sistemul nervos parasimpatic și asta duce, crește riscul de cancer și asta este foarte important. Deci e vorba și de durata somnului și de calitatea somnului și o să detaliem un pic. Pe de-o parte, iar pe de altă parte este important să știm, de exemplu, că somnul de calitate proastă, acest beat de somn, somnolența la volan, de exemplu, este cauza la mai multe accidente de mașină decât consumul de alcool sau alte substanțe la volan. Deci nu este vorba doar de sănătatea mea, ci este vorba despre sănătatea tuturor. Deja au început pe Twitch, pentru că suntem live pe Twitch, pentru cei care ne ascultați pe alte platforme, da, pe radio, găsiți Radio Tananana acolo. Spunea aici cineva, bine, ce sfaturi, bună dimineața Diana, ce sfaturi dai unei pitice grase, sunt gurmandă. Este un lucru minunat să fim gurmanți, dar aceasta nu este o emisiune despre slăbit. Legat strict de somn, momentul în care avem somn de calitate proastă sau insuficient, și detaliez imediat ce înseamnă asta, scade capacitatea organismului de a folosi grăsime. Deci până nu rezolvăm calitatea și durata somnului și nevoia organismului de a face curat în propria curte, practic ce poți să slăbești ținând cea mai deșteaptă dietă de pe planetă sunt muși și apă. Ok. Spune cineva, mă simt mai odihnit și plin de energie după 5-6 ore de somn decât după 8-9. De acord. Dacă tot folosim această definiție de lucru, nevoia de, de curățenie, depinde de la zi la zi, la persoană la persoană. Acest concept că ar trebui durata somnului, cele 8 ore la care visează toată planeta, sunt așa o medie făcută în
Deci un ciclu complet de somn durează 90 de minute. Și majoritatea adulților au nevoie între 4 și 6 cicluri de somn. Asta înseamnă între 6 și 9 ore. Și pe mijloc dă aproape 7,5-8. Și de aici vine cifra asta de 8. Dar această cifră de 8 depinde de la persoană la persoană, fiecare dintre noi, câtă nevoie avem de somn și, în general, să zicem, putem să facem așa o generalizare, toată planeta poartă 41 la pantof, dacă zicem că alegem între 35 și 45. Dar, în principal, fiecare om are cam pe la 20-25 de ani, așa se stabilește o cantitate optimă de somn a fiecărei persoane în parte, care în general aia e. Poate să fie 7 ore, poate să fie 6, poate să fie 9, poate să fie cât o fi. Ideea este că această cantitate, care în general este cât de cât stabilă, în funcție de perioada din viață prin care treci, poate să se modifice. Și nu e vorba doar de stres, pentru că stresul are capacitatea fie să ducă în zona asta, în funcție de reacția de stres a fiecăruia, fie să-ți fie mai greu să adormi, fie să te trezești peste noapte și să-ți fie greu să readormi, fie să te trezești prea devreme dimineața, fie să dormi mult, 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 dar să nu intri în toate ciclurile de somn, să fii foarte, foarte obosit. Da, și da, da. Mulți spun chestia asta. Dar contează și orele, nu? Adică intervalul orar. Contează și orele și spun imediat cum. Deci, e vorba de durata somnului și spuneam că așa, în medie, durata optimă de somn este între 6 și 9 ore, în general. Da. Între 4 și 6 cicluri de somn, asta au nevoie adulții. Copiii au nevoie de mult mai mult. Depinde, evident, și de vârsta copilului și așa mai departe. Dar nu e vorba doar de durata somnului, este vorba de calitatea somnului, și calitatea somnului înseamnă trei lucruri. În principal înseamnă profunzimea somnului, imediat detaliez, apoi urmează continuitatea somnului, adică degeaba dormi 9 ore dacă le-ai rupt în 14, și regularitatea somnului. Astea sunt cele trei lucruri care influențează ce iese din durată. Dacă eu nu sunt obișnuit, în general, să mă culc cam la aceeași oră și să mă trezesc cam la aceeași oră și tot am acest program haotic, calitatea, capacitatea mea de a face curat în propriul organism cade. Asta este foarte important. Al doilea lucru, partea asta de insomnie și hipersomnie, pentru că ne influențează starea de sănătate, duce treptat, treptat, treptat la din ce în ce mai multă mizerie. Și când ca la copiii mici foarte obosiți, cu cât ești, dacă nu prioritizezi pe parcursul zilei să ai niște pauze, să te mai și odihnești, pentru că somnul este la fel de important pentru sănătate ca și sportul de altfel. Multă lume consideră somnul o pierdere de timp. Nu este o pierdere de timp. Lipsa somnului este o pierdere de productivitate și dacă mă duc în zona asta de insomnie sau de hipersomnie, asta poate să-mi afecteze în timp și sănătatea. Iar legat de profunzimea somnului, că aici contează când dormim și cum, sunt două tipuri de somn. Somn non-REM, adică REM însemnând rapid eye movement, mișcări oculare, da? Mișcări oculare rapide. Există trei stadii de somn non-REM și somnul REM. Și dacă ne gândim efectiv când dormim, e așa. Primul stadiu de somn non-REM înseamnă practic somnolență și durează cam 5 minute și scad treptat, treptat, undele cerebrale, mișcările oculare, respirația, bătăile cardiovasculare, deci începi să intri în zona de somn. Atunci când cea de lângă tine vine și spune oglinda, să spună, băi, mai pare lat. Da, pare lat. Lasă-l că atunci se odihnește. De fapt, nu. Este doar primul stadiu și este somnul ăla iepuresc din care te poți trezi foarte, foarte ușor și practic nu te odihnești deloc. Este doar ușa spre somn. Doilea stadiu, de fapt, este cel de relaxare. Este cel în care se opresc mișcările oculare și scade temperatura corpului. Și aici este foarte important de subliniat. De ce? Pentru că oamenii care se culcă în camere sau vara sau când e prea cald, te blochezi aici. Nu reușești să treci de somnul ăsta, să intri în somnul ăsta de relaxare, care ar trebui să fie cel puțin 50% din somnul adultului, ar trebui să fie somnul ăsta de relaxare, și nu intri în el dacă ți-e prea cald. Dacă nu reușești și sunt, de exemplu, copiluți care ei au probleme de termoreglare și cu cât sunt mai mici și mămicile lor foarte, foarte încântate, îi țin la cald, da, și ei săracii mor de cald și nu reușesc să se regleze și au acest somn de calitate proastă și mămica se întreabă de ce naiba nu doarme copilul. În principal s-ar putea să-i fie cald. Deci avem nevoie să fie, somnul de calitate necesită o temperatură un pic mai scăzută în cameră ca să reușesc să intru în zona asta de somn de relaxare, care e stadiul 2 de somn non-REM, da. Există o temperatură?
Depinde. Mulți spun de la, că 17-18 grade să fie. Între 18 și 23, depinde de pe cine întrebi și din ce țară ești și cu ce obișnuințe, da, climă și așa mai departe. Păi, eu pot să dorm și la soare, adică dacă merg la plajă, eu pot să adorm. Da, multă și lume poate să adormă, ideea e că nu treci, nu prea treci de somnul de stadiu 2. Deci asta, și evident, asta este o generalizare, dar asta se spune, că dacă ai dacă vrei să ai un somn mai de calitate, trebuie să fie un pic mai răcoare în cameră. Răcoare fiind un concept care diferă de la persoană la persoană, de la țară la țară, de la climă la clină. Că probabil dacă răcoare întreb... cât să fii nevoit să tragi ceva pe așa, tine. Așa, așa, exact. Oleacă picioarele, oleacă de ceva, exact, la picioare acolo. Iar apoi urmează cel mai important stadiu de somn, care este non-REM, că toată lumea nebunește cu stadiul de somn REM și vă zic imediat și de ce. Cel mai profund tip de somn este stadiul 3 de somn non-REM, care este somnul, dacă te-ai trezit din el, ai luat-o naiba, deci chiar ești complet bea de somn. Ideea este că acest tip de somn este ce întrebai tu. În mod normal durează mai mult, cam 25 de minute în primele cicluri de somn de adormit și scade ca durată din, pe măsură ce în celelalte cicluri de peste noapte. De ce este cel mai important? Pentru că am spus că inițial scade frecvența bătăilor cardiace, unde cerebrale, respirație, apoi se oprește, se răcește un pic corpul și se opresc mișcările oculare. În stadiul 3, care este practic stadiul de calm și de pace și este cel mai important mesaj de suntem bine pe care poate să-l primească creierul uman. De ce este important? Este că în acest stadiu se normalizează tot ce înseamnă funcții interne. Ajung la inima bate regulat, undele cerebrale funcționează normal. Este extrem de important pentru memorie și, de exemplu, persoanele foarte, foarte stresate percep o scădere a capacității de memorie și de focus pentru că nu ajung în această zonă de somn profund. Deci nu mai reușesc să doarmă atât de profund și atât de calitate încât asta le influențează capacitatea de a memora. Și de ce este foarte, foarte bine pentru mine, ca pacientul meu, care, să zicem, vrea să slăbească sau vrea să se vindece de cancer sau vrea să n-aibă boli cardiovasculare, să ajungă să aibă somn de ăsta profund? Pentru că dacă nu ajunge aici, asta dereglează treptat tot ce înseamnă reacții de stres, iar stres înseamnă hormoni care influențează sănătatea și metabolismul. Și cum putem noi să influențăm asta, în afară de să lucrăm un pic la, să avem pauze pe parcursul zilei, să ne mai relaxăm, să ne mai bucurăm, să avem somn într-o cameră un pic mai rece? Sunt două chestii foarte importante care se practică din ce în ce mai puțin, și anume expunerea la lumină naturală și cât mai puțină expunere la lumină albastră, care este pe toate ecranele și sunt inclusiv categorii întregi de joburi întregi, că acești oameni care lucrează multinaționale, în clădiri de birouri, care stau băgați la cutiuță 8 ore pe zi și după aia se mută în cutiuța din mașină sau din metrou și după aia se mută în cutiuța din casă și tot timpul sunt expuși la lumina albastră. Da. Această lumina albastră dereglează o glandă din capul nostru care se numește epifiză, adică secreția de melatonină, și pur și simplu doar pentru că ești expus la această lumină albastră. Și acum mai nou am înțeles că pe ecrane, pe telefoane, pe iPad-uri și așa, există diverse modalități prin care poți să muți spre lumină galbenă-roșie, da, care ajută un pic procesul. Dai pe warm light, pe lumină așa, caldă, și atunci e mult, exact, mai liniște. Asta poate să influențeze prima etapă din stadiul 1. Te ajută să adormi. Cu cât ești mai expus la lumina asta albastră pe parcursul zilei și mai ales în ultima etapă din zi, să zic, da? Da, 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 la finalul, okay, zilei. Pentru că multă lume adorme cu televizorul, adorme cu telefonul în brațe, citește pe telefon înainte să se culce, expunându-se la lumina asta albastră. Deci măcar dacă chiar îți place chestia asta și chiar ai nevoie de ea, să schimbi, să faci în setările telefonului sau televizorului sau mama măsii, să, dacă o fi și la televizor, să se ducă lumina pe care o percepe capul tău în zona asta de galben-roșu. Pentru că dacă rămâne în zona de albastru, asta îmi dereglează mie, îmi scade capacitatea de a adormi asta real. Asta este greu, cu toate că multă lume știe deja, cred că a aflat, că ecranul te agită și nu te adorme așa cum crezi tu. Multă lume preferă să adoarmă la televizor. Dar, la fel de multă lume, sunt, bine, nu că vor, aproape că nu mai au ce să facă, nu se mai pot lupta cu somnolența de după masă. Și asta mănânci, este altceva. Și mănânci foarte mult și spui, dorm un pic. Uh-huh. Dorm un pic și o să fiu mai bine. Unii spun, nu mai bine, plimbă-te, ajută digestia și după aia dormi. Depinde ce ai mâncat. Ok, uite că e important, că multă lume zice, mănânc, dorm un pic și o să fiu om. Eu, da, în perioada în care nu mâncam carne, nu mai aveam asta.
mă simțeam foarte bine interesant. După ce nu mai simțeam deloc obosit după masă. Da, asta am mai auzit. Bine, depinde cum îți construiai masa, pentru că practic principala cauza somnului după masă este excesul de glucide. Te duci mănânci foarte orez, porumb, cartofi, pâine, paste, fructe, desert. Oamenii mănâncă mai multe de astea decât sursele de proteine care ar trebui să ne țină un pic așa. Running. Ideea este că mănânci, că așa ne-a învățat, felul 1, felul 2, cartoful, desert, nu uita norocul. Așa, nu uita norocul în farfurie și practic ajungi într-o stare de hiperglicemie postprandială, adică crește glicemia, vine insulina, buf, și te-a picat și în momentul ăla pici cu totul. Deci în momentul în care mănânci prea multe glucide la o masă, deci dacă ai mâncat și orez și porumb și cartofi, ai băgat și desert, ai băgat și sucul răcoritor și la, te-ai dus la noi, mai avut o tonă de glucide și acea tonă de glucide te duce în zona asta de... Exact, de numai leșin. Băi, stau câteodată la masă, știi, de obicei mesele de Paște, și stau și... Hai că mai avem, nu mânca tot, că mai avem... Da, mai este ceva. Ca un motan din ăla. Clipesc așa încet. Oricum, eu voiam să te întreb în legătură cu somnul de după masă. Dar nu te mai este ceva. Întrebați-mă. Doar voia să te întreb. Este ceva foarte important. Mai avem când trebuie să luăm publicitate, dar o să... Ok, hai să răspundem la asta cu somnul de după masă, pentru că este foarte importantă. Și nu mă refer neapărat după masă, adică după ce ai mâncat, ci pur și simplu să dormi 10-20 de minute, nu neapărat că ai mâncat, ci ți-e somn. Da, eu știu că este mit somnul digestiv. De fapt, nu ajuți deloc să mănânci înainte. Ai perfectă dreptate și tu și tu. Și acum, hai să vă zic cum. Bravo, cum adică n-am eu toată dreptate? Ce vreau să spun? Pentru că somnul ăsta, imediat după... Toată lumea are obsesie cu somnul de seară. Să mâncăm seara, să fie... sau este promovată distanța asta între cină și somn seara. Dar intervalul de repaus între masă și orice somn este important, pentru că stomacul nostru nu se închide decât când dormim. Și dacă noi ne culcăm când avem încă mâncare în stomac, asta dereglează ușița prin care mâncarea iese din stomac și este pâinea gastroenterologilor. De aici mănâncă băieții ăștia o pâine. Adică prin faptul că unii pe oameni... Pe care să sperăm că nu mănâncă târziu, ca să vezi și aceeași problemă. Să fie adică și la rândul lor. Acest obicei de a te culca după masă dereglează motilitatea digestivă, duce la colon iritabil, duce la tot felul de gastrite, duodenite și așa mai departe și prin simplu fapt că te culci cu mâncare în stomac și se poate întâmpla din vari motive, dar în unele cazuri este pur și simplu un obicei. Și este un obicei foarte nociv, inclusiv la copii. Ai luat copilul și l-ai culcat imediat după masă, ăla este în starea de droghi despre care vorbim, mai ales dacă i-ai dat multe glucide, o să adormă mai repede. Ideea este că totuși dereglează pilorul și după aia ne întrebăm de ce are copilul probleme de digestie. Pentru că l-ai culcat mămică după ce i-ai dat să mănânce. Exact. Deci are nevoie măcar de jumătate de oră, o oră, în funcție de cât de bogată a fost masa respectivă în grăsimi, în fibre și... Deci se referi la, că acum mă gândeam, credeam că te referi la mai multe ore în distanță. Nu, depinde de... Acum, depinde, vorbesc în general. Uh-huh. De exemplu, o persoană care are reflux sau boală de reflux gastroesofagian are nevoie de 2-3 ore, dar un om sănătos sau măcar un copil, măcar jumătate de oră. Deci, inclusiv culcatul la sân, alăptatul pentru culcat, este practic o modalitate prin care eu, în loc să-mi ajut copilul să învețe să readoarmă singur între cicluri de somn, învăț copilul să nu știe să readoarmă între ciclurile de somn și să depindă de mine ca și sursă de siguranță emoțională și mentală ca să-l readoarmă cineva. Mm-hmm. Deci, ca să mă folosesc de mâncat ca să adorm, este o formă destul de serioasă de dereglare comportamentală care mă duce treptat la dereglări pe zona de sănătate. Deci, ca să fim sănătoși, avem nevoie de măcar o oră jumate, două ca adult sau jumătate de oră, o oră ca copil, de repaus între orice masă și orice somn. Deci nu e vorba doar de somn de seară. Nu, e de orice somn. Deci am aici înțeles. Tu aveai dreptate. Somnul ăsta de digestie este o poveste. Mulțumesc. Iar de ce am spus că tu aveai dreptate legat de power naps, este că multă lume, când vine vorba de durata de somn, la fel ca și celebrul mit cu cele 8 ore care ar trebui să purtăm toți 41 la pantofi, care diferă de la persoană la persoană, la fel este cu și cu partea asta de power naps. Adică există concept de somn monofazic, că dormi 6 ore, 7 ore, 8 ore, câte dormi dintr-o dată și teoretic ăsta este considerat cel mai cea mai bună curățenie, cel mai odihnitor. Mulțumesc.
După care există și somnul bifazic sau multifazic. Și mai ales pe zona asta de somn multifazic, sunt foarte mulți antreprenori mai nou, mai ales în țările astea civilizate, care încearcă să se joace cu conceptul de power naps, pentru că și sunt nenumărate concepte aici. Să dormi 20 de minute de 8 ori în 24 de ore, să dormi jumate, adică să dormi, de exemplu, 6 ore noaptea și pentru că n-ai avut timp conjunctural, după amiaza sau când ai timp, mai vii și mai bagi 2-3 ore. Da, okay? Dar bine, nu se adaugă. Nu, mie mi se pare mult 2-3 ore. Eu pot să mă pun efectiv fără să-mi pun ceasul și să dorm 15 minute. Și ceea ce este foarte... absolut fascinant, numai că este o chestie cu care organismul... Pe care o ții doar cu droguri, Alexandra, așa că lasă-te. Ai avut o perioadă de învățare. Da, m-am merit. Ai avut o perioadă în care ți-ai învățat organismul să se odihnească așa. Ok. Și asta este un lucru pe care îl poate face oricine. Și eu am chestia asta cu adică power. Adică pot să dorm oriunde, știi, dacă mi-e somn. Și odată am adormit și pe bancă în parc, în facultate. Băi, avem... S-a făcut somn. E adevărat că n-aveam chirie, dar mă rog. Aveam. Mici detalii. Aveam, că nu, dar la funcționează cămin. Foarte bine power naps dacă le folosim real și le folosim în mod frecvent. Pentru că de asta spuneam că este o perioadă de învățare. Organismul meu, dacă află că din când în când, ok, facem o curățenie generală pe lună, dar din când în când mai ștergem praful, mm-hmm. în momentul ăla scade reacția de stres asociată cu lipsa duratei de somn. Pentru că sunt oameni care pot să doarmă 4 ore și să fie absolut ok. Okay. Dacă au pe parcursul zilei mici. Dar nu mă pun în pat, adică nu mă bag. Nu e vorba de, e vorba de capul tău ce face. Nu e. Păi las că voi ați vorbit destul astăzi. Da, vreau să iau publicitate acum. O să luăm publicitate, ascultăm și o melodie. O să rămânem pe Twitch, o să răspundem celor care ne-au mai întrebat lucruri aici direct, astfel încât toată lumea să fie fericită, da? Ok, revenim. Cale dimineața. Intră în vorbă. Da. Nu ne-am oprit din vorbă, într-adevăr noi am continuat discuția, nu v-am răpit nimic din vreo informație, stați liniștiți, celor care nu sunteți și nu știți, suntem și pe Twitch. Deci ați putea să... Ați putea să fiți și voi. După aia o să fie înregistrarea pe YouTube, deci... După aceea o să fie, va fi înregistrarea pe YouTube, pe canalul Diana Artene, sau cum se numește? Artene Diana. A, chiar Artene Diana? Bine, asta știu site-ul, dar m-am gândeam că... Ești doctor, nu medic, te rog să... Asta este, mulțumesc și apreciez maxim pentru că pentru mine este chiar important. Doctor în nutriție nu înseamnă medic nutriționist, înseamnă persoană care face nutriție de ani și ani și ani și ani, numai nutriție, nu niște ore de nutriție, lelea în anul 3 de facultate la igienă alimentară. Ok, am vorbit ceva punctual despre, despre somn și am căzut de acord, da, asupra unor aspecte și anume că există nu numărul orelor, ci calitatea somnului contează. Important este și intervalul orar. Da. Așa suntem noi construiți, na. Păi cum găinile ar trebui că erau spus înainte o două... genial acum. Așa da, suntem. Doar acum, dar mulțumesc. Fii atent. Multă lume crede că sau există acest concept că persoanele care se trezesc dimineața sunt mai, să zic, mai energice. Nu neapărat energice, mai harnice. Mai harnice, mai, da, mai proactive. Mai proactive, mai cum or fi. Ei bine, genetic, cronotipul fiecărui om este setat genetic. Nu decizi tu să fii pe pasăre de noapte. Așa te-ai născut. Da, okay. Eu am văzut un clip despre asta și acest individ explica despre cum oamenii spun că da, eu sunt pasăre de noapte, mă culc la 5 dimineața. Nu, pasăre de noapte înseamnă că te culci la 12, nu la 10. Exact. Da. Nu, adică nu ești pasăre de noapte. Eu așa fac, că dorm ziua, okay. Noaptea asta am tras în pasăre de noapte. Cam 40% din noi suntem, avem cronotip de ăsta de dimineață. 30% așa, și-ar putea oricum, și 30% sunt mai pe seară. Ce înseamnă? E vorba de când, pe parcursul zilei, ai cea mai multă capacitate de focus și de productivitate. Și oamenii ăștia care sunt mai pe seară, și atenție, eu nu sunt, eu sunt de-aia de dimineață, dar există acești... Se vede. Se vede, nu? Oamenii ăștia care sunt mai pe seară, dar ei săraci, n-au nicio vină, așa s-au născut la propriu. Deci ei funcționează mai bine seara. Și unul astfel de om care funcționează mai bine seara, și avem efectiv studii reale care arată că cortexul lor prefrontal, adică zona care ne trebuie când vrem să fim raționali, funcționează un pic mai ineficient dimineața. Da, nu e încărcată toată, exact. Nu merge toată. Dacă ești
cui îi pasă, știți? Că sistemele nu țin de tipul, de cronotip al fiecăruia, da? Dacă ești forțat să lucrezi în prima parte a zilei, ar fi cu atât mai important, dacă ești pasăre de asta de noapte, să încerci să dormi, să ai o oră cât de cât fixă de culcare și de trezire, să îți fie un pic mai rece în cameră, să nu te expui atât de mult la lumină albastră, să stai un pic mai departe, măcar, nu știu, după 7-8 seara, să schimbi lumina la telefon dacă stai cu telefonul în brațe. Adică sunt cititul anumite... seara cum e? Păi, este la fel... Cărți, vorbesc cărți fizice, nu e-book-uri. Este vorba de stimulare mentală, cât de tare te stimulează mental ceea ce citești. Pentru că nu este vorba de citit și atât. Dacă tu îți folosești neocortexul ăsta deștept, care ar trebui să doarmă când dormi, sau cu cât ești mai stresat, cu atâta nu reușești să ajungi în stadiul la 3 de somn non-REM, care chiar înseamnă calm și pace, și cu atâta, cu cât se acumulează mai multă mizerie, cu cât capul tău crede că ești în război, cu atâta o să fie ca un fel de bulgăre care a luat-o la vale și ți este din ce în ce mai greu să adormi. Mm-hmm. Deci, okay. Ca să adormi ușor, este important să ai o perioadă de asta de tranziție înainte de somn și dacă vrei să citești, să citești ceva light. Mm-hmm. Deci dacă citești o poveste foarte incitantă, o să te pui în pace, o să, Doamne, dar ce-a făcut Matei mai departe? Nu pot să adorm acum, gândesc-mă la asta. Iar dormitul cine la televizor? Cine a omorât-o? 12 lovituri de cuțit în tren. Cine? Cine, Doamne? Agata Christie. Nu termin eu cartea asta acum? Nu, dar nu reușești. Mai e grav de somnul ăsta REM, n-am vorbit. De ce este important și toată lumea zboară cu somnul REM și somnul REM? În primul rând, somnul REM este o chestie care, în mod normal, durează foarte puțin. 10 minute pe primele cicluri de somn din noapte și mai poate să mai crească treptat. Dar este un somn agitat. Deci, agitat din punct de vedere funcții, nu din punct de vedere muscular. Pentru că pe parcursul somnului REM, teoretic, ar trebui să apară un pic de atonie, care înseamnă un fel de paralizie de asta în somn, care te împiedică să fii somnambul. Dar ce se întâmplă în somnul REM? Da, somnambulismul este o tulburare de comportament a somnului REM. Okay. Asta este, de fapt, asta ar fi definiția. Ce se întâmplă în somnul ăsta REM, care este agitat cu bătăi de și inimă neregulate, cu respirație, cu mișcări rapide de ochi și așa mai departe, visezi. Și este foarte important. Este foarte important și pentru memorie, pentru un anumit tip de memorie, dar este foarte important pentru creativitate, pentru imaginație, pentru intuiție, pentru niște zone de astea care, mai ales pe anumite profesii, au un impact mai mare. Însă este o adevărată obsesie față de somnul REM, care de fapt este un somn care nu te odihnește deloc. Este etapa dinainte de ultima etapă dintr-un ciclu de somn și după aia te duci înapoi în read, o luăm de la început, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, este etapa 4, da? În care 10 minute ești o leacă și visezi și ești agitat și s-a dus naibii cearceafu și toate, e un haos acolo. Exact, te trezești brusc înainte să cazi, așa, să izbești de asfalt. Acea senzație pe care o au mulți, de exemplu, că pică în somn. Exact. Vine din zona asta de somn REM. Și... este necesar ca să, nu știu, ca să găsești soluții la situații pe care nu știi să le rezolvi. E zona de creativitate, de intuiție, de rezolvări, de probleme, de la. Okay. E foarte important, dar nu te odihnește. Pentru că dacă ești acolo în somnul ăla, să rezolvi, să rezolvi, să rezolvi. Evident că cineva lucrează în timpul ăsta. Capul tău nu se odihnește, nu e nicio curățenie, care curățenie. Așadar, neavând cum să ne controlăm aceste cicluri, da, prin care trebuie să trecem, ba, etape. Da, le putem controla prin temperatura în cameră, expunerea la lumina albastră, prin atenție și expunerea la lumină ziua. Deci la lumină de zi avem niște studii care arată că oamenii care stau ziua afară, măcar jumătate de oră la lumina lui Doamne, dorm mai bine noaptea. Afară la nor, la soare, la ciofi. Ia uzi, vitamina D, deci. Cort. Nu, facem o emisiune despre vitamina D. Facem o emisiune despre vitamina D pe care o consumăm deja zilnic. Dar este foarte importantă lumina, expunerea la lumina naturală, este foarte importantă pentru calitatea somnului de noapte. Cu cât sunt expus la mai puțină lumină naturală ziua, cu atât eu am capacitate de a dormi profund mai scăzută. Deci, e clar, când visăm, suntem agitați, da. Am ajuns în zona aia,
Pe de altă parte, atunci când, cu cât te miști mai puțin în pat, bănuiesc că somnul e mai adânc, da? Da. M-am nimerit uneori în care am avut impresia, m-am întors doar o singură dată pe partea cealaltă. O singură dată, atât de... S-a lăsat cu oglindă pusă la nas, că nu se știa dacă eram sau nu respiram. Poziția. Dreapta, stânga, pe spate, pe burtă, cu cineva, peste cineva, în cineva, nu știu cum e mai cel mai bine. Eulă. Fiecare cu propriile preferințe. A, deci nu este. Știu că dacă din cauza sucului gastric e bine, dacă ai mâncat ceva, să dormi pe partea stângă, pentru că atunci să se scurgă fără să ajungi la aciditate. Nu se scurge nimic pe parcursul somnului. Nici pe dreapta dacă stai este și... Este închis stomacul, există doar sunt niște unde foarte puternice, complex mioelectric migrator, dacă vrei să intrăm în fiziologie, care sunt ca o mătură așa, care vine și dă cu piciorul în ușă și ia totuși mută în colon. Dar asta este o mișcare în timpul somnului forțată, prin care ce resturi de digestie au rămas ajung în colon și fermentează. Da. Chestia asta n-ar trebui să se întâmple și în mod normal, în ce poziție, pe stânga, pe dreapta, pe... Astea sunt niște lucruri, niște daturi cu părerea care nu au nimic în spate. Dar avea sens cu dormitul ăsta. Chiar de curând am văzut și mi-a confirmat ceva ce mi-a zis un masseur, dar din ăsta certificat, sportiv. Așa. Uh-huh. Și printre altele trebuia să-mi pună mie uh-huh. ceva la spate, la loc. Uh-huh. Și mi-a explicat chestia asta. Tu cum dormi? Nu știu, pe burtă, pe dreapta, dorm cum îmi vine, nu am așa o poziție. Într-adevăr, trebuie să iau... Să iau pernuța aia, roșcata, îi zic eu. Da. Iau roșcata în brațe și o sugrumă acolo și gata. Cumva mă ține într-o poziție așa, să nu mă duc pe burtă. Uite. Deci are o poziție Alexandra așa cu mâinile la piept. Fiecare cu poziția lui. Ochii pe jumătate, nu știu dacă vorbim de somn, a luat-o somnul, dar știi cum mă simt ca la examen și e clar, e privirea aia că am zis jumătate de comentariu și de fapt sunt pe lângă total, așa exact. Se uită la mine, înseamnă că nici măcar la asta nu trebuia să zic comentariu. Da, și lucruri de genul ăsta și avea așa sens că era descriptiv cu desen, cu grafic. Există o poziție în yoga. Cea mai grea poziție din yoga, după părerea mea, se numește poziția mortului. Da. Serios, este ceva odios. Pentru oamenii mai agitați așa ca mine, pentru că trebuie să stai întins pe spate cu mâinile și cu picioarele blegite și să stai, și să stai, și să stai, și să stai. Adică, pentru unii asta este considerată foarte relaxantă. Pentru tine să iei în brațe, nu știu ce, poate să fie foarte relaxant. Pentru mine, câteodată mă încălzesc atât de tare încât dacă simt, nu pot să mai adorm pentru că mi-este foarte cald. Deci ce să iau ceva în brațe? Nu, dispăreți toate de aici. Deci fiecare om cu somnul lui și cu poziția lui și cu relaxarea lui. Dacă, și iarăși ne ducem la ce am vorbit în altă emisiune despre respectul față de alții și hai să nu aruncăm cu propriile bunuri în alții. Adică dacă ție ți-e bine să iei roșcata în brațe, poate nu. Da, sunt sigur, e foarte bine, nu sunt atât de multe roșcate. Da, se pot vopsi, nu e o problemă. Se pot vopsi, se pot îmbrăca în chestii roșcate. Da, nu. Chestii. Da, adică, sau poate nu suportă... Și mai e un lucru înainte să încheiem discuția. Mai e un aspect pe care l-am mai atins, într-adevăr, apropo de fructe, de consumul de fructe. Hai doar atâta să îl demitizăm încă o dată, am mai făcut-o, dar acum, uite, și Twitch-ul, sunt mai multe canale de informare. Spuneam că am trăit foarte mult cu impresia că seara niciun caz, dar niciun caz, legume. Pentru că aciditate, pentru că nu se mănâncă seara. Tu ai venit și mi-ai zis, ok, ba nu, poți să mănânci, le poți asezona cu niște semințe, niște miez de diverse, știi, și eu... Bine, evident, păstrând spiritul nostru, echilibru, să nu exagerezi. Dar vorbim de o chestie banală, adică, da, îmi vine să mănânc o banană. Înainte, uite, nu mai îmi vine să mănânc. Știi, și în loc să ronțăi ceva la trebuie să mai prăjezi sau să facă, ia o banană sau un măr sau o rodie. Mm. Sau acum sunt cireșe și căpșuni. Ei, acum când o să luăm salariu, poate o să fac un... Hai, că nu sunt chiar hai, mă, că s-au dus la 15 lei, ceva de genul, într-adevăr, s-au dus la 15 lei. Dar oricum e mult și nici nu sunt toate. Adică am gustat zile trecute și nu erau ce trebuie. Ba, mai sunt destule la obor, sunt. Ai de unde alege, hai.
Hai că... Care era întrebarea, ca să răspund la ea? Da. Întrebarea era referitoare la fructe. Deci se mănâncă sau fructele nu se mănâncă? Fructele sunt alimente absolut normale, care se mănâncă ca porția de grujite dintr-o masă absolut normală, de oricând o fie. Dacă mănânc acum aceeași regulă, las o oră, o oră jumate până... Absolut. Doar să înțelegem că nu mănânc un kil. Nu. Da? Și, pentru că dacă ajungem în zona asta efectiv de fermentare, în primul rând că în stomac nu fermentează nimic, decât dacă ai Helicobacter pylori. Deci chestia asta cu mâncăm și fermentează chestii în stomac nu are legătură, decât în cazul persoanelor care au gastrită infecțioasă. După aia, dacă vrem efectiv să mâncăm, mâncăm o porție, 250 de grame, dacă vrem grame, nu un kil, da? Și o asociem cu niște proteine. Acum depinde cât de obosit sunt, pentru că dacă sunt foarte obosit, am nevoie ca mâncarea aia să stea mai puțin în stomac și să mă pot culca mai repede, da, și pot să mănânc să beau un shake de banană cu un iaurt și care durează, iese mai repede din stomac și pot să mă culc mai repede. Ideea este, sunt foarte multe lucruri care influențează capacitatea de, dacă am mâncat mult seara, durează mult mai mult ca mâncarea respectivă să iasă din stomac. Dacă m-am culcat pentru că am intrat în hiperglicemie, o să-mi dereglez toată digestia și o să dorm și prost și se duc la naiba toate. Ideea este să, de la zi la zi, să încerc să mă evaluez un pic și să-mi dau seama cât de obosit sunt și cât pot să mai stau la ultima masă din zi, astfel încât să o iau mai ușoară sau mai grea. Dacă e 8 seara și cred că o să mă culc la 1, pot să mănânc o masă absolut normală, fără să mănânc mai puțin seara. Da, iar conceptul, clar, de a nu mânca după 6 seara este o penibilitate care crește riscul de tulburări de somn și îngrașă ca naiba prin faptul că pe parcursul nopții în care, dacă mi-apare nevoia de a mânca și eu nu mănânc, a trecut de 6 seara, pierd masă musculară și mâine o să am metabolismul mai scăzut, doar pentru că mi-am impus să nu mănânc după 6 seara. Gata, domnule, gata, nu-mi dai enervă, Diana. Mulțumim frumos pentru informații. Ca și concluzie, este foarte important să dormim. Deci somnul este la fel de important pentru sănătate, la fel ca și sportul, la fel ca și alimentația, la fel ca și asertivitatea sau alte lucruri care ne ajută în context de stres. Îl puteți ajuta prin eliminarea unor obiceiuri, da, de zi cu zi, sigur le aveți, nu spuneți că nu le aveți, și anume expunerea la ecran. Când spun ecran, mă refer la TV, la televizor, la laptop, calculator sau telefon. Să fie un pic mai rece în cameră. Să fie un pic mai rece în cameră. Să ies afară ziua, să mai mă vadă și soarele. Și lumina, da? Să te vadă și mai vezi și tu cum e lumina. Mai vezi un om. Mai vezi un om, 2-3. Da. 2-3. O să vezi că sunt ok, merg și exact, ca tine. Exact, să încerc să mă culc și să mă trezesc cam, în general, cam la aceeași oră. Asta este foarte important. Din punctul ăsta de vedere cu trezitul, mă trezesc la aceeași oră. Să încercăm noaptea să avem întuneric. Este iarăși foarte important, da? Deci să nu avem expunere. Una din cele mai importante chestii pe care oamenii, de exemplu, înainte să te apuci de orice dietă, pentru o lună, apucă-te mămică și scoate telefonul și orice ecran din dormitor. Dacă poți să faci chestia aia, după aia poți să ții și dietă. Dar lumina lunii e ok? Nu. Nu? Nici o lumină. Deci e nevoie de întuneric. Trebuie real să-ți zidești acum. Ce-a crezut Alexandra că rupe cu întrebarea. Da, nu, acum la chiar... final, mic drop și lumina, am plecat. Nu, n-am crezut că rup. Din contră, chiar era o întrebare inocentă. Nu știu, voi exagerați mereu. Da. Va trebui să-ți... E bună pentru romantism. Nu mă referea la asta. Îți vei zidește-ți înapoi peretele, lasă luna să stea acolo, că nu o să ador tu frumos să vezi tu luna din pat. Stai liniștit. Diana, mulțumim! Ne reauzim săptămâna viitoare, peste două săptămâni, când vorbim despre euri sau despre dulce, despre ce vreți. Euri sau dulce, da, se regăsesc. Înregistrarea o puteți găsi pe pagina, pe site. Nutriționist Diana Artene sau artenediana.com.